Pune din partea Aslantă. Salut tuturor! Bucuroasă să vă văd. Vreau să spun bun venit celor care sunt pentru prima dată la întâlnirea liderilor. Sașca, tot vreau să vă văd și ea. Și sunt foarte fericită să văd așa o energie în chat, să văd atâția oameni activi, implicați, deoarece eu nu știu dacă eu pot vorbesc așa de mult și așa de rapid cum vorbește Doina, dar cu siguranță am pregătit pentru voi o temă importantă și astăzi eu voi vorbi despre dezvoltarea liderilor. Pentru cei care sunt abia acum la nivelul de 9%, poate încă nu este foarte clar, dar sunt sigur că ați auzit asta de la sponsorii voștri, ați auzit despre cele 3 direcții importante care le avem în dezvoltarea afacerii noastre, și anume recrutarea, activitatea, menținerea activității în echipă, și despre asta s-a vorbit astăzi foarte mult. Eu voi vorbi despre partea a treia, despre dezvoltarea echipei. Ce fac eu și cum fac eu pentru a dezvolta liderii? Cred că este o provocare lucrând online să recrutezi. Pare a fi mai ușor datorită instrumentelor care le avem. Am vorbit astăzi și despre conversia din starter în recruits. Poate menținerea activității, s-a vorbit astăzi despre chat-uri, despre cum vorbim, dar dezvoltarea liderilor parcă nu este un instrument unde tu sau folosești chat-ul sau folosești Viber-ul, și atunci asta este o provocare, căci până la urmă afacerea noastră este dezvoltarea de antreprenori, de lideri, de nivele înalte, pentru a avea titlul acela pe scara. Pentru a dezvolta lideri în primul rând, eu consider că este nevoie să ne înțelegem în start corect. Adică, atunci când eu înregistrez o persoană, mie mi-a plăcut foarte mult ce a spus ieri Leisan la întâlnirea Thai Club. Fiecare începător este business partenerul nostru până el n-a demonstrat altceva. Da? Adică, și sunt de acord cu această atitudine, adică fiecare persoană pentru mine, într-adevăr, din start, este business partenerul meu, și de ce clar, este evident că eu din prima zi nu pot să cer foarte mult de la el, dar eu pot să fac o înțelegere cu el. Și Leisan tot a menționat ieri despre faptul că el este un antrenor pentru oamenii ei, și eu vorbesc asta în fiecare zi fetelor, că noi suntem învățători de clasele primare sau că noi suntem antrenorii viitorilor campioni. Noi trebuie să-i susținem, să-i ajutăm, desigur într-o manieră prietenoasă, cum spunea ieri. Vreau să salut cu voi, măcar o dată să o vedeți, că nu poate. O încercat așa și așa și nu arată aici, pentru că în alte camere de webinar o arată, dar aici nu o prinde camera și nu o vedeți. Ea spunea că fiecare începător este partenerul nostru până nu a demonstrat altceva, și noi suntem pentru ei un profesor, un antrenor, un învățător care într-o manieră prietenoasă îl ducem spre rezultat. Și tot am menționat despre faptul că asta nu transformăm pur și simplu într-o prietenie. Atunci când ții partenerul tău începător, pur și simplu dimineața în seară îți scrii mesaje, tu comentezi și tot asta este, hai să prietenim în Viber, în Telegram. Deci, din start o relație în care eu am să te învăț și te ajut și eu te ghidez. Tu ești puișorul meu pe care eu am să-l ajut. Deci, prima ce mă înțeleg eu, chiar din prima înregistrare, este că despre instruirea lui, despre traininguri și despre faptul că își va activa contul său. Și asta fie vorbim, fie prin mesaje vocale, dar cumva eu transmit această energie și această înțelegere noului meu recrut. A doua zi neapărat discutăm. Deci a doua zi el îmi povestește mie despre ce a făcut ieri sau cum a făcut ieri, ce a învățat, ce nu a înțeles. Desigur, se întâmplă atunci când partenerii recruții nu mai revin sau nu mai fac ceea ce ne-am înțeles, nu au venit la planificare. Cred că este sarcina noastră cea mai importantă, neapărat să-i scriem, să-l telefonăm, să-l felicităm cu ceea ce a reușit până acum, să-l îndemnăm la instruire, și eu chiar asta îi spun, pe ții minte, noi cu tine am înțeles atunci. De ce eu atât de mult îndemn la instruire? Pentru că asta e foarte ușor de făcut. Eu doar n-am cerut de la dânsul astăzi să facă 3 recruți sau să fie mega activ sau să facă un nou nivel. Eu tot ce am cerut, el să se instruiască. Și dacă nici asta el nu este de acord, cu siguranță acest om nu mai este partenerul nostru. Adică el nici asta nu a fost gata să facă pentru afacerea sa. Asta nu este mare dezvoltare de lider.
dar asta ne permite noi să avem o relație în care tu vei putea dezvolta această persoană. Și asta este ceea pe ce mă bazez eu astăzi. Mai departe, voi cred că ați văzut și această scară, scara sau nivelele de dezvoltare ale liderului, despre care foarte des se vorbește în sistemul SARP. Eu într-o zi, vreo câțiva ani în urmă, vreo 5, vreo 7, m-am prins la o idee. Tot ascultam eu SARP, mergeam la traininguri, încercam să aplic diferite, cum le cheamă, părți, instrumente ale acestui sistem. Și într-o zi eu m-am prins la ideea că dezvoltarea liderului, de fiecare dată era scris ce nivel acolo el este pe scară. Liderul care este pentru alții, asta el este, de exemplu, e ca lider pentru sine, el este 0,3. Lider pentru alții este 6,9. Lider pentru manager, el este, pentru o echipă, noi îl numeam, da? Lider de echipă, de obicei este la 12 la 8. Liderul de organizație este director. Și într-o zi eu am înțeles că asta totul este invers. În dependență de nivelul lui de lider, el este la un anumit nivel în Oriflame. Nu, și nu invers. Atunci când el este director, el este lider de organizație. Totul se întâmplă absolut invers. În dependență de nivelul de lider a acestui om, sau cum se dezvoltă el pe scara de lider, așa și crește el. Și eu când am înțeles asta, Doamne, adică sunt oameni care poate mult timp sunt la același nivel, din cauza că ei nu-și asumă un alt nivel de responsabilitate, de atitudine, un alt nivel de influență asupra lucrurilor și echipei lui. Adică el pur și simplu nu vrea cu alt. Și pentru mine, lider, pentru mine personal, cum văd eu ce înseamnă dezvoltarea liderului? Asta e o anumită atitudine, o anumită responsabilitate față de ce faci. Și atunci asta îți dă dreptul la o anumită influență. Acum și eu cred că asta mai am. Asta deja v-am spus. Deci eu vă spuneam că în dependență de ce fel de nivel de lider ești tu sau cum te dezvolți tu ca lider, cum îți asumi tu responsabilitatea pentru ceea ce se întâmplă, pentru cum influențezi tu echipa ta, cât de mult îți asumi și ce atitudine ai, în dependență de asta tu crești pe scară. Dacă să vorbim despre mine, cum încerc eu atunci să redezvolt, adică noi am înțeles că trebuie să ne dezvoltăm ca lider, dar cum îmi reușește mie să dezvolt această anumită atitudine, anumită responsabilitate, anumită viziune față de colaborarea noastră și de colaborarea mea cu el sau de afacerea noastră, de parteneriatul nostru. Aici am pus întâlnirile unde eu cred că se dezvoltă liderii în echipă, în afară aici nu sunt trainingurile, pentru că trainingul de instruire nu prea dezvoltă. Trainingul de instruire ne dezvoltă niște abilități sau niște cunoștințe de care avem nevoie, dar nu dezvoltă nivelul tău de lider. Nivelul tău de lider, după părerea mea, se dezvoltă la întâlnirea de astăzi, în care tu ai drept un pic să gândești analitic, să vezi, să analizezi un pic echipa ta, dar ce fel de conversie am eu. Dar oamenii ăștia au fost felicitați astăzi cu conversie de 80%, dar ăștia au fost felicitați cu recrutarea de 50%. Dar la mine în echipă care este recrutarea, care este procentul meu? Și tu începi să analizezi, să-ți pui niște întrebări ție sau să-ți faci niște scopuri, niște provocări. Întâlnirea de astăzi tot este aici, după cum vedeți, întâlnirea de el tot este aici. Coordonările individuale pe care eu le fac cu echipele aparte sau chiar individual cu liderul de acolo. Întâlnirea noastră care o avem generală de echipă, unde în prima săptămână asta e o mațiere mare care o avem și în a doua și a treia săptămână sunt întâlniri strategice. Hai să spunem că a doua este despre în a doua săptămână ne întâlnim și vorbim despre instrumente, strategii, scopuri sau metode de a atinge rezultatele. În a treia săptămână, tot când ne întâlnim, deja vorbim despre închiderea catalogului. Avem Consiliul Black Sea, dar despre toate acestea cred că am să vă povestesc aici în continuare. De ce am pus aici și această imagine din această carte care o cheamă Excelența în afacere în limba română? Eu vreau să spun că mai timp că nu mai devenisem senior manager, poate deja eram director când eu am cumpărat această carte și atunci țin că am căutat-o la librărie, nu era, despre ea a vorbit Magnus Brainstorm la conferințele internaționale, despre ea a vorbit doamna Tatiana la întâlnirile liderilor și eu această carte am căutat-o, nu am găsit-o și atunci am făcut o comandă. Ca să înțelegeți, vreo 8 ani în urmă, 502 lei am plătit pentru o carte
care pentru mine, nu știu, m-a marcat enorm de mult. În primul rând că eu m-am regăsit nu pe mine, viziunile mele le-am regăsit în fiecare din ceea ce spunea acolo. Adică eu eram de acord cu fiecare cuvânt care e scris în această carte și asta era atitudinea și viziunea mea față de a crea o echipă, de a dezvolta o afacere cu oameni. Și eu, de ce am pus asta aici? Că eu cred uneori că independență de valorile care le are acest om sau independență de modul de gândire, vedeți ce scrie, oameni disciplinați, gânduri disciplinate și acțiuni disciplinate, asta e o anumită atitudine acestui om față de ce face el și în cazul că asta lipsește, după părerea mea, eu nu pot dezvolta acest lider. Adică, eu pot să-l car la toate planificările și coordonările, dar eu nu o să-l pot dezvolta pe el ca lider, după părerea mea. Adică, asta este atitudinea mea cum eu mă construiesc afaceri, nu știu dacă mă înțelegeți, adică sunt oameni în care eu n-am să-l pot. Atunci când la mine cu acest om coincid anumite valori, viziuni, iată, oameni disciplinați, gândiri disciplinate și acțiuni disciplinate, asta atunci când tu vei preîntâmpina dacă ție nu ți reușești ce te-ai înțeles, de exemplu, să faci cu cineva, adică tu te înțelegi, vrei preîntâmpina. Atunci când ție, chiar dacă nu ți-a reușit, dar tu ai făcut tot posibil pentru ca să faci asta. Atunci când, eu țin minte, eu aveam un exemplu când, eu nu știu, aveam vreo întâlnire în oficiu și eu eram gata în dimineața și, că depinde de ce s-a întâmplat, eu eram gata, nu știu, să rup capul, să iau un taxi, dar eu să nu întârzi la această întâlnire pentru ca să fiu la timp sau cel puțin să fiu acolo. Dar erau oameni care veneau cu 40 de minute mai târziu și spuneau că, da, oricum toți întârzi. Pentru și cum, care este treaba că e mai târziu sau odată noi cu echipa am avut așa o înțelegere, trebuia să plecăm la frigărui, toată lumea împreună. Și acasă a început, haideți să discutăm la ce ori ne întâlnim. Cineva spune că haideți la 10. E prea devreme ce să faci la 10 în pădure. Da. Cineva spune haideți la 12. Super! Dar oricum toți o să adune 2 ore, haideți mai bine la 10. Și atunci noi discutam și la urmă ne-am înțeles că haideți, nu ne înțelegem la 10 ca să ne adunăm 2 ore, dar ne înțelegem la 12, dar plecăm. Și atât, noi, ca să nu mai fie divergențe, mâine ne-am înțeles cine vine mai târziu de 12, pur și simplu atunci nu merge. Că toată lumea să vină la 12 și nimeni pe nimeni să nu aștepte. Poți să fii cu 10 minute mai devreme, poți să fii cu 15, dar care nu vine, nu merge. Noi ne-am întâlnit ca niciodată, ne-am dus în market, cumpăram tot ce aveam noi nevoie acolo și vine unul din lideri și spune că și care e problema? Oricum încă sunteți în market. Atunci, iată, asta eu numesc gândire nedisciplinată și ceea ce duce la acțiuni nedisciplinate și asta este rezultatul doar la oameni niște nedisciplinați. Nedisciplinată nu ți are în vedere pur și simplu tu faci cum ideal, cum ți-ai propus tu. Disciplinată este un soi de atitudine față de ceea ce faci, că nimeni nu suntem roboți și nimeni nu facem lucrurile perfect, dar un soi de atitudine atunci când tu ai înțelegere cu cineva sau faci ceva. Am considerat să vă spun despre asta aici atunci când voi vă alegeți partenerii pe care vreți să-i dezvoltați și asta este criteriul principal pentru mine atunci când eu aleg pe cine vreau să dezvolt. Ar trebui cumva eu să rezonez cu acest om în aceste viziuni. Sunt oameni în echipele noastre și ale voastre care poate nu vor fi liderii voștri, dar vor avea volume de vânzări, vor câștiga bani și foarte bine, dar sunt oameni pe care eu vreau să-i dezvolt și eu vreau să fie diamanți și executivi și vreau să ajung foarte departe și eu depun efort în dezvoltarea lui ca lider. Și eu foarte conștientă sunt când m-am dezvoltat și eu ca lider. Care erau, cum să spun, etapele sau care anumite acțiuni, întâlniri, nu știu, gânduri sau cunoștințe m-au dus la asta. Vă spuneam când și cum dezvolt eu liderii. Asta este planificarea noastră în care se dezvoltă o anumită atitudine pentru el. Noi o numim planificare generală pentru că acolo se vine de la orice nivel pentru toți care vor să dezvolte afacere. Pentru că acolo un piculeț el află că totuși asta este o afacere, că totuși tu îți asumi anumite, nu se riscuri, dar cum să spui? Până la urmă, tu trebuie să investești timpul tău ca să câștigi aici și tu îți asumi această, nu știu, investiții, hai să o numim, de timp și de efort. Astea sunt omagierile, pentru că atunci când îți dă un titlu, tu parcă întotdeauna ți trebuie să, cum se numește asta,
să faci față, da? Atunci eu le spuneam partenerilor mei, îmbrăcați mantia de lider pentru echipa voastră, că te-ai pus mantia și gata. Asta cum Superman și acolo la noi. Batman, Superman. Și-a îmbrăcat mantia și gata, el e super erou. Exact așa și tu ți-ai îmbrăcat mantia de lider pentru echipa ta. Și tu nu ai drept să te comporți altfel decât tu ești lider pentru echipa ta. Și atât omagierile sau recunoștința omului pentru munca lui face parte foarte mare din, poate nu dezvoltarea liderului, dar o stare a lui psihologică, o stare în care el vrea să se dezvolte și să meargă mai departe și îi dai un anumit titlu și o anumită mantie, dai, care el de azi înainte o are acest titlu, el nu poate să se comporte altfel. El de manager sau el e senior manager, asta e cu totul altceva. Echipa cheie sunt, dacă să studiem sistemul SARPIO, sunt oamenii pe care noi ne focusăm ca să-i dezvoltăm ca lideri și adică planificarea Black Set din toată lumea care vrea să se dezvolte și capătă acolo o anumită atitudine. Planificarea asta de obicei la noi durează 2 ore și noi discutăm despre cele mai actuale întrebări în afacerea noastră, nu știu, când se lansează promoțiile sau provocările care le avem, trecerea din starterii recrut sau cum să îmbunătățim recrutarea sau foarte des aspectul etic, pentru că chestiile etice, mie cel mai mult îmi place să le discut la planificare, pentru că atunci când tu te duci la persoana asta să le discuți individual, este nu că tu ai vrea să promovezi o anumită valoare, dar este că tu ai vrea cumva să-l umiliești, să-i faci atac la persoana lui sau chiar recent am avut o discuție cu unul din parteneri și am sunat-o și explicam la care ea îmi spune că da, într-adevăr, dacă să analizezi din punctul ăsta care mi-ai spus tu, poate nu era foarte frumos. La care eu îi spun, da, de atâta și te-am sunat și îi spune, atunci îmi pare rău, scuze. Și eu îi spun, dar nu era vorba de scuze. Dar eu n-am sunat acum, că tu să spui scuze, eu să ies dreaptă și albă, dar tu ești ră și neagră. Dar nu asta era scopul discuției mele. Eu doar te-am sunat ca tu să înțelegi o anumită, cum să spun, o anumită situație, să-ți schimbi viziunea față de asta un piculeț sau să o vezi din altă parte. Nu am sunat că tu acum să ceri scuze și eu sunt bravo și tu ai fost ră. Dar eu sper că voi nu aveți așa atitudine față de partenerii voștri. Că nu e scopul cineva să fie bun și cineva să fie rău. Scopul nostru este fiecare să-și realizeze visurile sale. Și de aceea, chestiile etice, eu întotdeauna prefer să le discut la planificare, eu pun foarte mare accent pe ele, eu vorbesc dur și șleau, fără a face mențiuni, că asta să știți că omul este a fost așa. Eu vorbesc la general, că așa situație nu este acceptată, că așa nu se face, sau uneori, dacă e strașnic de tăt, recurg să-l sunați pe acest om, iarăși mie îmi reușește cumva diplomat, fără să-l umilesc pe acest om, totuși să-i explic că problema este în situația creată, dar nu că tu ești rău și nu știu ce. Și aspectul etic face parte, pentru mine este nu știu, o parte importantă a dezvoltării liderului. Nu ne închipui lider fără valori etice. De că pur și simplu nu ne închipui. Asta nu face parte din tot ce vedeți aici, nivelul 5 de leadership sau cultura disciplinii sau pur și simplu nu face parte acest om care nu are niște norme etice sau nu le acceptă. Mai departe, coordonarea individuală. Asta nu am stabilit una permanent, stabilit una este pentru echipă, dar o fac atunci când este nevoie, pentru că atunci când văd că omul ăsta poate nu s-a descurcat cu o anumită sarcină sau e un pic culeț sau s-a înglodat acolo și are nevoie poate de niște discuții sau atunci discutăm, atunci când parcă la întâlniri toți ne-am înțeles, toți fac, la toți le reușește, dar lui ceva nu-i reușește și el asta îl presează sau el este îngândurat, nu știu, stresat, atunci hai să discutăm individual, să găsim care este problema ta. Eu le practic, cum se numește asta? Tot ce ești, na, am uitat. În dependență de situații, da? Consiliul Black Set, aici sunt bordul de parteneri cu care noi discutăm strategiile, cu care noi dezvoltăm sistemul nostru situațional. Salut! Cu care noi dezvoltăm în principiu tot sistemul nostru al echipei, pentru că voi știți că niciodată o singură persoană nu va avea idei mai minunate sau fi cea mai deșteaptă decât un grup mare de oameni. Și mai ales când acești oameni sunt niște oameni care muncesc, depun efort,
care sunt lideri, se dezvoltă ca lideri, e de o plăcere cu dânsii să creezi un sistem, să ne întâlnim la cele planificări, să discutăm, să ne facem anumite provocări și foarte des punem întrebarea pe tablă și noi toți împreună găsim soluția pentru ea și asta este de o plăcere și mulțumesc echipii mele și mulțumesc Consiliului Black Sea pentru această plăcere de a lucra cu voi, pentru că dincolo de bani este și ceea ce faceți zilnic și fericirea de a face asta și de a lucra cu oamenii aceștia. V-am spus, și aici sunt oamenii care de la un anumit nivel, dar care și îndeplinesc anumite criterii de implicare, desigur, adică sunt criteriile să recruteze, să participe, să se implice, adică nivelul nu este criteriul decisiv, dar totuși de la un anumit nivel. Thai Club tot îl consider un instrument de dezvoltare a liderilor, și numai din speakerul care a fost ieri, din toate lucrurile care le-am aflat ieri de la speakerii noștri. Vă dați seama că acolo tu chiar te dezvolți și cunoști multe lucruri, pentru că nivelul de lider are nevoie și de anumite cunoștințe și întâlnirea liderilor de astăzi despre care eu am vorbit. Dacă aveți întrebări, scrieți-le aici, dar dacă eu să fac un total la tot ce am spus eu, desigur, mai întâi cine, apoi ce facem, mai întâi cine din această carte, eu cred că majoritatea din voi deja știți despre ce vorbesc, contează ce fel de om este în fața ta cu care tu vrei să-l dezvolți, dar doi, nu se dezvoltă liderul într-o zi. Este nevoie de anumite, este nevoie și el să aibă anumite rezultate, să depună anumite acțiuni pe baza la ce să-și poată el crea o anumită viziune. Dar nu pot, nu știu, un copil care a venit în clasa 1 să-i spui astăzi adunarea, scăderea, mâine împărțirea și Teo fix așa face, adunare, împărțire, mulțire și a treia zi să-i povestești despre logaritm. Deci are nevoie să aplice ceea ce a învățat pentru a merge la alt nivel de dezvoltare. Și atunci când eu îi spun partenerul, tu o să poți să-ți conduci echipa ta, dar tu ai nevoie până atunci foarte mult să recrutești, să muncești, să-ți faci mulți cucui ca să ai pe ce aplica cunoștințele care o să le spun. Dar recrutului care a venit astăzi sau managerul care într-un catalog și la 9%, nu o să mă înțeleagă el nici un fel de, cum să spun eu, de astea cunoștințe care o să le dau eu despre administrarea unei echipe sau leadership. Unele o să le înțeleagă, unele nu. De ce este nevoie și ca el să aplice și să aibă anumite rezultate și asta se întâmplă pe etape. Întrebări văd că nu sunt. Eu vă mulțumesc. Sper că nu v-am încărcat foarte tare și sper că v-a fost util. Vă urez un catalog și mai fierbinte decât cel care a fost până acum și un an la fel de fierbinte. Mulțumesc, dragi lideri. Dacă nu sunt întrebări, am povestit tot ce știam despre dezvoltare.